Părintele meu veșnic, care îmi înviorezi sufletul și mă povățuiești pe cărări drepte din pricina numelui tău, cad acum la vreme de seară înaintea ta și îți mulțumesc că ai sălășluit astăzi în inima mea. Veghează-mă, Doamne, în această noapte, dă-mi somn liniștit și odihnă bună și ajută-mi ca mâine să nu mă abat de la cele ce Tu ai poruncit, nici la stânga, nici la dreapta. Amin.